Dragilor și bun la un episod. Astăzi o să facem un videoclip pentru prima dată. Am făcut 50 de abonați! Yay! Și am zis că asta să fac acum un videoclip unde o să încercăm să fim adoptați de oameni ca drepte bebeluși pluși sărac. Da, și nu uitați să dați acolo un mare like, un subscribe, un clopoțel ca să primiți toate notificările. Și hai să trecem direct la treabă. Mai întâi o să mă duc să mă ascund undeva. O să mă duc chiar aici în magazin. Locul acesta unde este depozitul. O să iau și o lanternă ca să vedem mai bine. Așa, am luat o lanternă, o să-mi dau reset ca să se poate facă corpul mic de tot. Și mai întâi ne ducem la haine și scriem aici pur. Hai să scriem așa. Por. Și haideți să ne luăm această haină de sărac. Scriem și în partea asta pur, că P-O-R, și mi-a dat și pantalonii. Acum o să luăm un păr foarte așa blond, păr așa mai de aici, mai zvârbălit așa, păr blond de aici, mai zvârbălit așa, n-ar fi aranjat cum trebuie. N-ar fi aranjat așa cum trebuie. Uite ăsta așa. Asta știu, parcă n-ar fi... Nu te parcă... Hai să scriem aici pur. Hai să scriem aici pur. Hai să vedem ce ne dă. Mamă, dar asta e zbărbulit rău. Dar asta arată mai pur. Hai așa să rămână. Și mai avem nevoie de față. O să-mi scot masca, pentru că eu îmi por mască, normal. Și o să fac așa o față supărată pe care plânge. Deja arăt super drăgălaș. Să scriem aici. Să punem și aici ceva cu pur. Și aici ceva cu pur. Uite, ăsta e tare rău. Și ăsta e tare rău. Ce l-am down. Și să-mi pun așa de pur. Și vedem aici dacă există ceva de pur. Uite asta cât de tare arată. Este căutăm la ghiozdane, poate. N-arată nimica. Mai bine lăsăm așa, uitați-vă și voi, deja nu arăt foarte drăgălaș. Foarte sărac. Da, haideți să mergem să luăm și propsul, să scoatem această lanternă, o să luăm propsul și o să ne punem aici să vedem cine ne adoptă. Uite-te și aici. Bă, venirea cu banii. Ia, venirea cu banii, bă. Haide mai întâi să mergem la case și să... O să scriem aici adopt-me. Hai că adoptă-mă pe mine și mergem o sperie. Așa, suntem la prima casă și dacă suntem banați, este grav. Deja nu place cine e acolo. Dar casa asta e în flăcări. Scrie cine locuiește aici. Casa asta, cred că o să lăsăm pe maică. Cineva vrea să ne... Nu mai apuca să-i mai dau lupie. Ia, vrea cineva să ne ia. Ia, uite, scriem adopt-me. Ia, vedem. Share. Da? Doamne, bă. Bă, cred că ne-a luat. Yay! Ne-a luat. Primul pe care ne...
doamne ciobană pe aia din prima. Cred că aia credea. Cred că suntem adaptați așa pe hai. O să ne salvăm corpul. Avem skin mai întâi. Ca să putem. Dacă o să dau aici va fi bine. Fac mare iarăși, dar bun. Gata? Perfect. Acum o să schimb părul ăsta. Pentru că ăsta e prea așa. Pun așa cu un păr blond. Perfect! Ca un bebeluș mic în zeplușii. Mulțumesc pentru tabletă. Să mai bine cu părul ăla. Putem? Nu putem. Să mai bine cu părul. Dar ne-a adoptat! Și sunt curios. Dar acum vine partea cea interesantă, adică spionatul. Sper că nu e româncă sau ceva până dacă e... Sper să nu afle pe decât prin mes sau ceva până sunt adoptat. Așa, deci a fost adoptat. Vă reamintesc niciodată să dați un mare like, un subscribe, căpățe. Și nu uitați să intrați pe samsung.ro unde găsiți acolo o grămadă de chestii, adică ceasuri, telefoane, orice, la prețuri destul de bune și meritate. I-am dat pe ăsta telefonul meu. Cred că îl știți din alte videoclipuri acum mult timp. Acela Z Fold 5. Deci se pliază. Deci face așa o tabletă mare în telefon. Da, poți să dai cu apă pe mine. O să-mi pun așa. O să mă joc puțin Roblox. O să mă joc și Roblox în 3 secunde. Puteți să-mi comandă mâncare. What the heck? Eu mă joc Roblox. Hai că mă joc Murder Mystery. Bă, cine e dor de jocul Murder Mystery să dea un like. Deci dacă acumulăm la acest videoclip 10 like-uri, facem următorul videoclip cu Murder Mystery. Păi că n-am mai făcut de mult. Tot așa cu ce se întâmplă pe Murder Mystery sau poate când o să acumulăm aceste like-uri o să fim și la Kevin, o să fiu eu la Kevin și la Eric. Și o să facem împreună cu ei. Cu Gaga. Olele, cât de drăguț arăt. Era mai bine cu căciula aia. Dar eram așa mai drăguț, dar lasă și așa. Nu mai putem să mai dăm acum risc când e fața noastră. Și cine stă pe canapea, pe scaun, pe fotoliu sau pe pat sau se uită la televizor? Cred că toți vă uitați ori la televizor, pe telefon și stați pe ceva. Mai ales când vă uitați la televizor ori pe canapea, ori pe fotoliu sau ori în pat. Da. Da, și vă gândeați o chestie foarte, foarte interesantă pe Samsung. Dacă noi ne ducem aici, la tastatură, eu am aici o chestie, puțin, vă vrea să ne ia în brațe. Vă vrea mama în brațe, ea este curioasă de reacție, să arăgă, scriu Mama. Știu, mama, hai până mă băgă în materialuri, așa. Deci am aici o chestie pe nume strangulator și orice scriu în română îmi scrie în engleză. Exact. Pizza! Hai, pondă-te și pizza. Doamne, cât de tare. Ia mă, cine scrisă pe chat. Bă. Mă gândeam până meu sunt premium. Doamne. Ce bine până să decât eu premium. Sper pe asta nu cumva își dă seama. Păi eu am premium pe că ăștia dacă își dau seama
E cam grav. Ia cici. Bă, pasăr mic. Bă, mami. Cred că s-ar prea mult și de... E somn. Ia fi ce șmecherie am eu la telefon. Bum. Umplu această deză. Umplui. Paolele și blură. Zâurile mele. Dar ce e tare, bă, dar din prima să ne adopte, man. Din prima. Cine nu se și la iact? Unde e? Să schimb așa, mama. Mama! Da, sau fi răsaică sau nu? Dar nu că nu vă roleplay. Are bluza cu Roblox. Bă, și asta are Roblox. Fii atent, uite. Chestia asta doar e cu Roblox. Și are altă bluză. Ia, da, bă, păi eu nu o pune. Tot cu alte și-a schimbat-o ea. Da, și la un moment dat, cred că o să facem și live-ul dacă tot a făcut 50 de abonați. Da, am uitat să vă anunț ceva. Acum eu sunt la 50 de abonați și îmi spune când dau la live. Bă, mai sunt gata în 24 de ore. Așa mi-arată. Gata în 24 de ore. Așa îmi spune. Gata în 24 de ore. Hai că, cred că, nu știu în ce zi sunteți voi. Păi eu cred că imediat o să revin ca să vă spun în ce zi suntem. O să scot și telefonul încărcat. Mamă, ce claxonează cât. Eu sunt acum pe 26 martie. Miercuri, pe 26 martie. Miercuri, 26 martie. Da, mama. Oh, ne-a pus aici acord. Hai, pe eu deja dorm. Hai, pe mi să băgă bluza în cap. De nu ți-l pusești peste atunci. Bolele, viața mea, pă mă pusai pe tastatură. Tastatură. Haideți să mă pun și eu pe scaunul ăsta de gaming dacă tot îl am. Yeee, mi-e foame! Eu mă joc Murder Mystery. Acum pe tabletă, acum pe telefon. Bă, hei mami, uite ce videoclipuri face. Ce videoclipuri tare face Patrick Samsung. Ia uite. Ce clipuri tare face Patrick Samsung. Patrick Samsung, mă dai. Da, și uitați, vă puteți să intrați pe canalul secundar Patrick Samsung MM2. Și pe TikTok-ul meu pe care se numește Patrick MM2. Ce mă vrea asta? Da, bine, hai fraților, cam acesta a fost episodul. Nu uitați să dați un mare like, un subscribe, un clopoțel ca să primiți toate notificările. Și ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!